Este pentru prima dată când intru într-un bunker, putem traversa de pe un zgrienor pe altul cea mai adâncă stație de metrou din lume. Până sus ai 716 trepte. Știți că miroase foarte bine, nu glumesc, miroase a România. Vă cumpărați așa ceva, am plasați într-un parc și dați drumul la afacere. Haideți că m-am pierdut prin bunkerele din China. Cele mai celebre stații de metrou din lume trece prin blocuri. Pe noi nu ne primește în acest parc. Până și statuile din ceară au ajuns să lucreze în China. Poliția ne supraveghează îndeaproape. Suntem înghesuiți ca sardinele. Până acum mi se păreau civilizați, educați. Dar ușor, ușor, cu părere de rău. Mai venim aici? Nu cred. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați revenit în China! Bine ați venit în Chongqing, dragi prieteni! Mulți spun că acesta ar fi cel mai mare oraș din China. Unii merg mai departe, spun că acesta este cel mai mare oraș din lume. Ce drept, are peste 32 de milioane de locuitori. Astăzi o să-l explorăm, luăm la pas, vedem dacă este așa sau nu. Acum mă aflu într-o piață, sunt la parter, ați spune. Ce-i drept, acolo ne aflăm la parter, acolo este parterul, dar în partea aceasta, unde avem foarte multe persoane curioase, ne aflăm la etajul 22, ați auzit bine, priviți și voi, ne aflăm la etajul 22, un oraș de-a dreptul uluitor din acest punct de vedere și nu doar din acest punct de vedere, dar o să explorăm imediat, așa că vă rog să rămâneți până la final, nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis. Pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like, distribuiți vlogul pentru că vreau să ajungă la cât mai multe persoane. Haideți la pas prin acest oraș imens, gigant, pentru a vedea despre ce este vorba, dacă își merită coroana, dacă vreți, de cel mai mare oraș din China, din lume. Acum din lume nu știu ce să zic, nici din China, din informațiile pe care le am, nu ar fi cel mai mare, dar o să explorăm imediat pas cu pas, o să vedem foarte multe lucruri, locuri interesante, așa cum cred că ați văzut în intro. O să vedem cum metroul pur și simplu trece prin blocuri aici, pe la etajul 9, dacă am înțeles bine. O să vreau să merg cu el, să văd care este senzația și cum au reușit oamenii să construiască așa ceva. Cam așa arată pe partea cealaltă. Haideți că nu e parter, e etajul 1. Cred că am exagerat eu puțin. Oricum, diferența este foarte mare. Aici oamenii au acoperit pentru că plouă. Din păcate, vremea nu este de partea noastră. Nu am prins vreme bună în China până acum. Avem street food, mâncare stradală, portocale, de fapt fructe. Fructele sunt bune și nu prea. Adică dacă ai un stomac sensibil, acolo avem de bază 22. Dacă ai stomacul sensibil, simți că au chimicale, dar asta se întâmplă cam peste tot, din păcate. Chongqing nu este doar un oraș mare din China, ci una dintre cele 4 municipalități administrate direct de guvernul central, alături de Beijing, Shanghai și Tianjin. Asta înseamnă că nu vorbim doar despre orașul propriu-zis, ci despre o unitate administrativă uriașă, mult mai mare decât ce înțelegem noi de obicei printr-un oraș. Tocmai acesta este motivul pentru care Chongqing apare foarte des în topuri ca având peste 32 de milioane de locuitori. Cifra aceasta se referă la întreaga municipalitate, nu doar la zona urbană, nu doar la ceea ce vedem noi aici. Avem și un pod pe care putem trece, putem traversa de pe un zgrienor pe altul, pentru că văzuți de aici par zgrienori. Da, este SF. Practic aici suntem la etajul 22, dacă luăm liftul așa ne arată. Iar pe partea aceasta avem râul, pe partea cealaltă din nou zgrienori. Vedeți și voi cum se vede. La finalul vlogului vreau să mergem și pe acel pod, doar că trebuie să se însereze pentru că se vede foarte frumos. O să vedeți și cazarea noastră. De fapt, cred că o să vă las acum, după care continuăm explorarea orașului. Și cazarea este de nota 10, mai ales pentru prețul pe care îl plătim. Vă las cazarea, după care revenim. Cam așa arată camera noastră de hotel, care arată mai mult a apartament. Abia am ajuns, nici măcar nu am desfăcut bagajele. Nu aveam un plan să filmez, dar în momentul în care am deschis ușa, am zis că trebuie să vedeți și voi cum arată. Pe lângă asta plătim doar 50 de euro pe noapte. Aici avem dormitorul, totul este mare, curat. Priveliștea nu este cine știe ce, poate că ceva mai târziu se vede mai bine. Aș fi vrut să stăm ceva mai sus, pentru că de acolo sigur am fi avut o priveliște mai bună. De fapt, am ales această cazare datorită priveliștei, pentru că pe internet arăta ceva mai bine. Aici avem dulapul, da, halatele,
Cred că în această parte e safe-ul. Nu. În fine. Și aici spații de depozitare. Apartament, v-am spus, baia, cadă, vasul de WC este aici. Inteligent, încălzire, tot ce trebuie, avem și duș. Și suntem într-o zonă foarte bună a orașului. Să-mi spuneți ce părere aveți. Aici avem sufrageria, canapea, televizor, avem și mașină de spălat, cuptor cu microunde, aragaz. Să nu spui că nu avem tacâmuri. Deci nu avem. Asta e ciudat, pentru că ai plită, ai cuptor și poate sunt undeva. Da, nu avem. Un minus, un mare minus aici. Aici e frigiderul. Spune și frigiderul este mare, nu este de hotel, este pentru apartament. Dar nu ai tacâmuri, nu ai tu un cuțit, o farfurie, o furculiță, nimic. În fine. Oricum nu avem un plan să gătim. Înainte să mergem mai departe, vreau să vă spun că aveți din nou șansa să câștigați un iPhone 17 Pro în timp ce vă distrați jucând Match Masters. Pentru cei care nu știu, Match Masters este un joc gratuit de tip Match 3, dar diferit de multe altele pentru că nu joci singur, ci joci împotriva altor jucători în timp real. Noi îl jucăm în momentul în care ne deplasăm dintr-un loc în altul, în tren, prin aeroport sau în momentul în care așteptăm metroul, ca în cazul de față. Acum mă joc împotriva Andrei și vreau să vedem care câștigă. Ca să am șanse mai mari, trebuie să deblochez cât mai multe boostere. De exemplu, dacă potrivesc stelele albastre, boosterul se încarcă și pot să-l folosesc exact atunci când am nevoie. Pentru a intra în competiția creată special pentru comunitatea noastră, trebuie să intrați pe linkul din descriere sau să accesați codul QR de pe ecran. Competiția se numește Star Race și durează 10 zile. Primele 7 sunt pentru calificări, iar după aceea urmează finala. În finală, jucătorul care strânge cele mai multe stele câștigă marele premiu. Un alt lucru important, toți pornesc de la zero, așa că este o competiție corectă pentru toată lumea. Pot participa și cei care au jocul deja instalat, nu doar cei care îl descarcă acum. Tot ceea ce trebuie să faceți este să intrați pe linkul meu sau pe codul QR de pe ecran. În caz contrar, nu veți găsi competiția, așa că intrați pe linkul din descriere sau scanați codul QR de pe ecran, jucați timp de 10 zile pentru a avea șansa de a câștiga marele premiu, un iPhone 17 Pro de la sponsorul vlogului de astăzi, Match Masters. Haideți că a venit și trenul nostru. Ne vedem în joc. Mult succes! A devenit municipalitatea în 1997, în momentul în care s-a desprins de Sichuan, de zona din care venim. Iar aici este foarte greu să-ți dai seama dacă ești la parter, dacă ești la etaj, pentru că, așa cum vedeți și voi, totul este construit diferit față de cum suntem noi obișnuiți. Asta pentru că oamenii pur și simplu nu au avut încotro. Orașul este construit pe munți și dealuri, așa că nu știi dacă ești la parter sau la etaj. Are și un rol important în istoria modernă a Chinei, pentru că în timpul războiului chino-japonez între 1937 și 1945, aici a fost mutată capitala Chinei naționaliste, după care, după căderea Nanjingului, locul acesta a devenit un centru politic, militar și economic foarte important. Poziția în centrul orașului și relieful greu cu acces dificil au contat foarte mult și au făcut ca acest oraș să fie ales, dacă vreți, capitală de război. Ce vedem astăzi în Chongqing este rezultatul unei decizii politice. China a împins foarte mult dezvoltarea acestui oraș tocmai pentru a ridica vestul țării. Această zonă este cunoscută sub numele de Quixing și a devenit unul dintre locurile cele mai cunoscute de aici. Numele vine de la o figură din tradiția chineză asociată cu învățătura, scrisul și vechile examene imperiale, așa că locul acesta are o tradiție de peste 200 de ani. Înainte, în trecut, oamenii veneau aici pentru a se ruga pentru noroc la învățătură, pentru succes la examene, doar că astăzi este celebru pentru asta, pentru ce vedeți aici, pentru că absolut toată lumea, toți turiștii își fac poze cu așa ceva și le pun pe rețelele de socializare, după care tot mai mulți vor să vină să vadă cu ochii lor minunea, dacă vreți, inclusiv oamenii de aici, turiștii de aici, nu mă refer doar la turiștii străini. Viziți etajul 22. Sunt mult mai mulți turiști în acest oraș față de cum am fost obișnuiți până acum în China. Zonă interesantă. Avem și celebrul TikTok. Încerc să-mi dau seama ce avem aici. Cred că este un loc unde îți faci poze și
Cam atât. Și aici puteți folosi în multe locuri cardurile internaționale. Aici mă refer la Mastercard și Visa. Știți că aceste zone prind viață seara, dau peste un robot. Să știți că nu-i caut, pur și simplu dau peste ei, pentru că au început să fie mult mai prezenți în viața noastră decât am crede. Ce zici? Se uită după mine că am plecat, acum e cu ochii pe tine. Eu nu beau cafea, așa că nici înghețată. Da. Ce părere aveți? Vă cumpărați așa ceva, amplasați într-un parc sau într-o zonă de munte, de țară și dați drumul la treabă, la afacere. De aici selectez. Vrei înghețată? Vrei ceva? E prea frig. Hai să luăm un suc, să vedem ce suc ne dă. Probabil un păhăret foarte micuț. Hai să vedem. Mango sau portocale? Mango. Mango. 9, 90, 10. Aici, cred. Învățăm și chineză, nu avem încotro. Și trebuie să scanăm Alipay. Aici. Da, gata, am plătit. Un păhărel de înghețată. Ne pune suc în el. Da, mai mult de dragul vlogului. S-au adunat și oamenii în jurul nostru ca să se uite. Hai, Andreea. Cum e? Mult zahăr. E super dulce, pe dulce. Am zis eu. Aveam senzația aceasta. Are zahăr 50%. Cel puțin. Nu-mi place deloc. Adică e bun, nu mă înțelegeți greșit. Doar că mie nu-mi place, e prea dulce. Și arată ghena de gunoi. Aici sunt tomberoanele. Oamenii vin și pun aici gunoiul și ei îl sortează. Aici ce e? De obicei era chiuvetă, acum cred că nu merge. Aici îți trebuie condiție fizică, pentru că urci, cobori. Ok, nimic interesant pentru vlog, așa că mergem mai departe. Ar trebui să trecem pe lângă un templu, vreau să-l vedem. Este un obiectiv turistic important. După care mergem să vedem metroul care trece prin clădiri. Foarte multe restaurante tradiționale, asta îmi place. Ideea este că pentru poze acest oraș este perfect. Ce vă spuneam mai devreme, orașul construit pe dealuri, pe munți, priviți și voi. Iar de acolo, de unde e strada, mai cobori 2-3 etaje până la apă. Aici este un alt loc celebru, dar v-am zis, să vă revenim pe seară. Vreau să filmăm de pe acel pod, pentru că se vede foarte frumos seara, totul iluminat. Mai există pe acolo, pe undeva, un bunker, o să mergem și acolo. Avem de explorat astăzi, s-ar putea să nu reușim să filmăm vlogul în 2 zile, dar nu ne grăbim. Priviți ce fel arată afinele aici, foarte mari, avem și smochine și tamarin. Am dat peste mâncare, rață, capuri de ceva, nu știu, ce pasăre e asta? Deci avem rață, gât de rață, pe pasăre, găină. Să-mi spuneți ce v-a făcut cu ochiul de acolo, ce ați vrea să mâncați. Avem și mangostin, nu e bun deloc. Este mare, frumos, dar nu are nicio legătură cu mangostinul pe care l-am mâncat în Asia. Hello! Hello. În Asia de Sud-Est. Mi-a priviți? Hello, very good. Very good. You're from Romania, Romania. Welcome to China. Thank you. Thank you very much. What is this? What is Yes. this? 25. 25. Tanjivau. Ce e aici? Hai, Ce ma. asta? Very good 25. Later. Lai, ma. Ce. Nu e de pasăre, nu? Pasăre cu ciocola așa? Very good, very good, very good. Eu te înțeleg. O să mâncăm de mâncat, dar ce să facem mai întâi? Trebuie să explorăm. O să facem și un vlog separat doar cu mâncare. Cred că până în momentul în care o să publicăm acest vlog, canalul secundar este gata, așa că o să vă las linkul în descriere, în comentarii. Intrați acolo, fiți cu ochii, pentru că o să mâncăm toate acele ciudățenii pe care le-ați văzut mai devreme. Eu sunt curios, vreau să le încerc, pentru că, de ce nu? Sunt comestibile, mă gândesc. Și aici foarte multe mașini electrice, scutere, dar nu mai e ca în Shenzhen, pentru că aici văd și scutere pe motorină, pe benzină, de fapt. Acest domn vinde ceva, are un ciocan și oamenii sunt deschiși și nu au o problemă cu faptul că îi filmez. Cred că tot ceva de mâncare vinde. Are QR codul legat de gât și cam atât. Avem câteva doamne care fac poză. Acest perete care ne desparte de templu. Arhat Temple. Templul Arhat, așa se numește.
Este înconjurat de zgrienori din sticlă. Avem și un domn care cerșește aici. Asta pentru cei ce spun că în această țară nu găsim cerșetori. Îmbină foarte frumos vechiul cu modernul, cu futuristul, pentru că acolo văd multe clădiri futuriste. Aceasta este partea din față. De aici cumperi biletele. Cam așa trebuie să speli geamurile în China. O să intrăm și noi puțin. Nu știu exact cât o să filmez. Hello. Tu? 14. 财富收款40元。 Și. Este foarte mare, toată lumea a venit mai mult pentru poze. Frumos, doar că este genul de loc pe care trebuie să vii să-l vezi, să fii prezent aici. Nu știu cât de multă lume o să se uite la așa ceva într-un vlog, din păcate. Câte costume pentru câteva poze. Undeva la 10 lei de persoană costă intrarea. Aici oamenii aruncă bani. Templul acesta este unul dintre cele mai vechi locuri budiste din centrul orașului, cu o istorie care merge până în secolul al XI-lea. Numele lui este legat de arhați, adică discipolii lui Buddha, care au atins iluminarea, iar locul a devenit cunoscut tocmai pentru galeria cu sute de astfel de statui. Și când te rogi, trebuie să-ți faci poze și video. Bine ați venit în 2026. De-a lungul timpului, acest templu a trecut prin distrugeri, inclusiv în perioada războiului și mai târziu în timpul Revoluției Culturale, iar ceea ce se vede astăzi este și rezultatul reconstrucțiilor făcute ulterior. Putem intra și în templul propriu-zis, templul cel mare. Avem și călugări, nicio restricție, poți să filmezi peste tot. Prieteni, vreau să vă spun că aici lucrurile sunt serioase. Nu poți să vii îmbrăcat normal să-ți faci poze aici. Trebuie costume, să-ți închiriezi costume. Lucrurile sunt la un alt nivel. Toată lumea, ia priviți, dansează. Costume care mai interesante. Fotografi. E altceva, alt nivel. Foarte frumos templul, chiar merită vizitat, adică își merită banii. Oamenii vin pentru rugăciune, dar mai fascinant pentru mine este că au păstrat acest templu în mijlocul acestor zgrienori. Faptul că l-au păstrat și nu l-au înlocuit cu ceva modern este de apreciat. După care sunt costumele acestor fete, care sunt destul de interesante, iar din câte am înțeles nu sunt ieftine deloc, trebuie închiriate, nu trebuie să-ți închiriezi doar costumul, ci și fotograf. Acum depinde, diferă de la caz la caz. Haideți să mergem mai departe. Prieteni, haideți că am plecat din acea zonă, am luat un taxi 6 km jumătate, 5 lei și am ajuns aici, în această zonă. O să vă spun imediat cum se numește. Se mănâncă hot pot, ceva tradițional, foarte bun, dar nu am venit pentru asta. Am venit pentru că acest restaurant sau aceste restaurante, urmează să descoper și eu, sunt în bunker, sunt într-un adăpost antiaerian folosit în timpul războiului. A început și ploaia, mai bine intrăm subteran. Nu știu exact cum funcționează. E simplu. De desubt acestor blocuri avem un bunker. Este pentru prima dată când intru într-un bunker care are șefi, bucătari. Aici avem apă, ceai, se joacă cărți, se fumează peste tot. Aici cred că fumatul este sport național. În toate încăperile se fumează. Pare că am intrat într-o mină, o rețea de buncăre. Foarte frumos, avem lucruri vechi, televizor, cântar, aparat de radio. Acestea cred că sunt pentru apă sau erau folosite pentru băutură. Foarte multe ziare vechi, mobilă veche. Locul acesta este cunoscut sub numele de Underground Zishen Old Hot Pot și este special pentru că funcționează într-un adăpost antiaerian. Astfel de spații au rămas din perioada bombardamentelor japoneze dintre anii 1938 și 1943. Iar între timp au fost transformate în restaurante. Iar acesta este unul dintre cele mai cunoscute, Doamne, ce gălăgioși sunt acești oameni. Vă spuneam că este unul dintre cele mai cunoscute. Din informațiile pe care le-am găsit, este cel mai mare sau al doilea cel mai mare loc unde se mănâncă hot pot din lume. Toate aceste scaune sunt din bambus, scăunele. Mergem și în partea aceea.
pentru că este o rețea subterană, un adevărat oraș subteran. Aici, dacă vine războiul, ești în siguranță. Oamenii au creat aceste locuri din nevoie și iar acum profită de ceea ce au. Baia nu cred că era așa pe vremea războiului. Acum, ca să ne înțelegem, locul nu arată așa pentru că a fost refăcut sau modernizat, avem și extraterestri. Așa a arătat dintotdeauna. Bine, acum avem bucătăriile acestea, care mă gândesc că atunci nu erau. Mese, foarte multe mese. Ceea ce voiam să spun, că locul acesta nu arată așa pentru a atrage turiști, nu a fost gândit ca un loc turistic, iar această combinație dintre istorie, dacă vreți, și mâncare l-a făcut popular. Trecem prin bucătărie, din restaurant în restaurant și mergem. Sursele locale spun că primele restaurante de acest fel au apărut aici încă din 1976. Aici au sosurile, condimentele, o altă bucătărie, alt restaurant, alte mese. Opa, aici e altceva, au seif. Bine, lacătul acela micuț strică totul. Părea mai serios la prima vedere. Aici cred că poți face focul în mijloc sau e pentru un ceaun mai mare. Se putea să nu avem și celebre roboței. Bine, aceștia deja sunt vechi, sunt din garda veche, nu mai e nimic wow și Europa este plină. Am ajuns într-un restaurant, este de vreme, motiv pentru care este gol, este de vreme. Am vrut să trec pe aici, să văd cu ochii mei și să vedeți și voi. Ar trebui să vin mai pe seară pentru a fi plin, pentru a mânca, dar așa a fost să fie. Plus că afară plouă și am zis că este locul perfect. Temperatura perfectă, este puțin mai cald ca afară. Se mai vede luminița de la capătul tunelului. Aceste restaurante fac parte dintr-un complex subteran foarte mare. Sursele turistice recente îl descriu ca având un spațiu impresionant cu mai multe adăposturi conectate, iar unele surse vorbesc despre 18 astfel de galerii cu o lungime de până la 500-600 de metri în unele zone. Adică avem tuneluri și de jumătate de kilometru. Tunelurile sunt conectate între ele. Avem și o pisică care fuge. Acolo e o ieșire sau o intrare. Mergem până în capăt, vedem despre ce este vorba sau unde ajungem în momentul în care ieșim, după care cred că ne întoarcem. Mă gândesc că acesta este tunelul principal, pentru că este cel mai lung, cred, dar nu știu, pare pustiu pentru că multe sunt închise. Am ajuns pe partea cealaltă, am ieșit, se construiește, cam asta a fost. 1, 2, 3, 4, 5 tuneluri. Uite, putem să o luăm pe aici acum, Andreea, la întoarcere. 5, 6 chiar. Și arată bucătăria afară. Acolo un domn curăță pește și nu o să vă arăt chestia asta, dar trebuie să știți că are un iepure în mână care tocmai a fost sacrificat. Știu, Andreea, trebuie să te gândești mai proaspăt de atât, nici că se poate. Acum voiam să nu îi aduce mâncare, doar că nu vrea să mănânce. Are și pește, are și, cred că sunt creveți acolo, doar că nu vrea, nu este foame. Arătau bine, erau grăsuți. În perioada războiului s-au construit foarte multe astfel de locuri. Estimările locale spun că până în 1942 s-au construit aproximativ 1600 de buncăre sau de adăposturi antiaeriene. Asta explică de ce au început să le refolosească, pentru că să ai atât de multe astfel de locuri și să stea pustii este păcat, este un spațiu nefolosit, iar aici în China am văzut în aceste zile că orice spațiu trebuie folosit. Am mers și cu trenul, am văzut diferite zone, nu doar orașe, iar oamenii folosesc absolut orice spațiu, sub autostradă, peste tot. Da, totul este pus la punct. Până acum nu am văzut nimic în paragină. Acum nu știu dacă în momentul în care oamenii au construit aceste buncăre se gândeau că vor lucra roboți
că roboții vor servi la aceste mese. Bine, nu cred că se gândeau că aici vor fi amplasate mese. Nu are rost să mai discutăm despre roboți. Dar asta pentru a înțelege cât de mult avansează tehnologia și cât de mult avansăm noi ca oameni. În această parte este mai răcoare. Nu știu dacă am voie. Am voie. Foarte multe restaurante și în această parte, acolo în depărtare de fapt, doar că este închis sau încă nu este deschis. Nu știu ce să zic. Mai mult ca o piață. Deci cred că e deschisă în anumite zile, pentru că arată piață și este întuneric. Și aici mergi lejer 500 de metri. În această zonă spune că ar fi concert, dar mai târziu, de la 7 la 9, o să merg puțin, vedem dacă se ia cineva de mine. Parcare. Haideți că m-am pierdut prin buncările din China. Cam așa arată rețeaua de tuneluri văzută de sus. Priviți și voi ce e aici. Prieteni, văd că ploaia s-a oprit puțin, încă este înnorat, vreme mohorâtă. Ne-am teleportat într-o altă zonă. Văd că avem și apă de băut, apă fierbinte. Oamenii aceștia beau apă caldă, apă fierbinte de fapt și apă normală. Priviți cum arată blocul din fața noastră. Nimic anormal până acum, doar că pe aici, pe la etajul 9, trece metroul printre aceste apartamente. Pentru asta am venit în această zonă, pentru a vedea minunea, doar că priviți și voi ce e aici. Priviți câtă lume, de toate vârstele, foarte multe persoane care vând câte ceva, foarte multe persoane în vârstă care vând lucruri, pensionari, de fapt, pentru că pensiile sunt extrem de mici. Priviți ce e aici. Sper să găsim o zonă bună de unde putem admira acest spectacol. Aceasta este una dintre cele mai celebre stații de metrou din lume, Liziba se numește, și după cum bine puteți observa, trece prin blocuri. Avem 1, 2, 3, 4, 5, mai avem și acolo în depărtare unul. Blocuri de 19 etaje, iar cred că am greșit, nu trece pe la etajul 9, trece printre etajele 6 și 8. Ceva inedit. Să nu credeți că au creat așa ceva pentru turiști, nu. Turismul a venit după. Din nou, sunt foarte dese, cred că odată la 2 minute trec. Să știți că nu au fost create separat, au fost create împreună, stația și clădirea, tocmai pentru a economisi spațiu. Având în vedere că totul a fost gândit de la început, să știți că au izolat foarte bine fonic, astfel încât locatarii să nu fie deranjați. Locatarii de desubt văd că sunt foarte multe magazine sau spații comerciale. Oamenii locuiesc deasupra liniei de metrou. De fapt este un monorail, nu este nici metrou, nici tren. Este dezastru aici, nu se mai înțelege nimic. Toată lumea țipă, sunt extrem de vocali acești oameni. Fel de chinezerii la vânzare. Acum e momentul să plecăm de aici. Vreau să mergem cu acel monorail. A venit și ploaia. Avem ghinion pentru că nu știu dacă am prins 2 zile frumoase de când am ajuns în China. Asta este. Are și această vreme farmecul ei, dar parcă e prea de tot. Jucării pentru copii, asta vând oamenii. Cred că locatarii de aici s-au săturat de turiști. Ai lor sunt cei mai mulți turiști de aici, din China. Nu vă gândiți că... Bine, vin și din restul lumii, dar cred că sunt undeva la 20%. Cei mai mulți sunt chinezi. Nu știu exact pe unde ar trebui să intrăm. Și aici putem să ne facem poze și să primim ziarul din 2026. Haideți să urcăm pentru a vedea despre ce e vorba. În această zonă avem doar restaurante și cam atât. Urcăm către etajul 5. Fel de intrări au aceste magazine pentru a te atrage. În loc să urci, vii aici să vezi despre ce este vorba și găsești, cred că suveniruri, vând oamenii. Arată foarte frumos. Cascade. Am reușit cu greu să cumpărăm bilet pentru că acele vândomate nu acceptă Alipay, nu acceptă carduri internaționale. Ca să înțelegeți, tipa de la caserie a plătit ea pentru noi, iar eu i-am trimis banii pe Alipay. Este ciudat pentru că până acum am reușit să plătim absolut peste tot cu aplicațiile lor, dar aici se pare că nu acceptă carduri internaționale. Mai sus. Când vine vorba de plăți către instituțiile statului, este ceva mai complicat, așa am observat. Vreau să mergem o stație în partea aceea și să ne întoarcem.
pare că suntem într-o parcare a blocului. De fapt, ați văzut deasupra, sunt 3. Station is 福竹关 Doors will open on the right， 请照顾好您的小孩，不要在车厢内跑动，以防摔伤。 Stația de lângă, cam așa arată. Foarte multă poliție, paznici. Sunt peste tot oameni care controlează. Am văzut și la începutul vlogului erau câteva persoane care făceau curățenie, spălau trotuarul, iar mașina s-a stricat dintr-un motiv sau altul. A venit imediat polițistul, a făcut poze, a trimis mai departe. Adică sunt cu ochii în patru. Acum va trebui să ne întoarcem să vedem dacă va trebui să mai plătim alt bilet sau nu. Nu, merge. 1 leu și 20 de bani călătoria. Bine, o stație. Cred că e în funcție de numărul de stații. Priviți și voi acolo sus acel pasaj, acel pod pentru pietoni. Dar ați văzut la începutul vlogului. De aici pare sus, de acolo pare la parter. 列车将打开右侧车门。The next station is 李子大 Doors will open on the right。 Problema este că nu vezi nimic din interior. Nu poți să vezi cum intră în clădire. Control ca la aeroport. Foarte multe grupuri de turiști. Din interior nu se vede nimic, nu vezi cum intră în clădire, nu vezi nimic. Sau poate am nimerit noi trenul greșit, nu știu ce să zic, dar toate sunt așa. Mai plăcut este din exterior, multă prăjeală. Ca să înțelegeți, acum suntem pe partea cealaltă a blocurilor. Acestea sunt blocurile prin care trece trenul. Un alt lucru interesant pe care l-am văzut peste tot în China până acum, fie că e un șantier, fie că sunt angajații de la hotel, de la restaurant, toată lumea are poză și un afiș pe perete, pe gard, ca în cazul de față. Aici sunt oamenii responsabili pentru șantierul din spate. Toată lumea, poza și funcția. La supermarket, peste tot trebuie să fie poza și funcția. Pe perete, pe gard, pe școală, secția de poliție și aici ce avem, pompieri după cască, nu știu exact, dar același lucru. Director tehnic, responsabil cu securitatea și numărul de telefon. Nu știu exact, dar o instituție publică, cred. Ne-am rătăcit intenționat prin spatele blocurilor, tomberoanele, foarte multe. Știți că blocurile sunt îngrijite pe aici. Ce avem aici? Scrie fotbal acolo. Cred că o fi centru sportiv. Foarte multe persoane în vârstă în acest oraș. Acum, bine, voiam să spun că tinerii cred că sunt la muncă, dar astăzi este weekend. Aici se reciclează, cu așa ceva se ocupă oamenii în această zonă. Din nou, reciclare inteligentă. Cred că sunt într-un proces de schimbare și aici este tot pentru gunoi. Iar din când în când dăm peste aceste locuri de unde putem admira priveliștea. Priviți străzi, autostrăzi. Oamenii aici au creat imposibilul și de aici vedem foarte bine cum intră monorailul în clădire. Acest bloc are un lift afară, din sticlă. Putem să mergem? Ai nevoie de cartelă. Am ajuns din nou în mijlocul anicăieri, pentru că acești oameni au obiective turistice peste tot. O stație de metrou de această dată. Mergem acolo și vedem despre ce este vorba. Se spune că aceasta ar fi una dintre cele mai adânci stații de metrou din lume. Vedem dacă este așa, pentru că am vizitat câteva stații adânci și în Rusia și în Ucraina, în Kiev. Avem ceva turiști, doar chinezi, linia 9 și linia 5, dar linia 9 ne interesează. Hongjiankun, așa se numește, iar în prezent este recunoscută drept cea mai adâncă stație de metrou din lume. Haideți să vedem despre ce este vorba. O să cronometrăm pentru a vedea exact cât facem până jos. Suntem pregătiți, pornim cronometrul acum. Haideți să vedem cât facem până jos. Așteptăm. Ar trebui să ajungem la 116 metri, adică echivalentul la 10 etaje. Bine, ar trebui să se miște ceva mai rapid și aceste scări, dar așteptăm. Avem deja 1 minut aproape. Hai să ne grăbim aici, să recuperăm. Vă dați seama, noi o să derulăm imaginile pentru că nu vreau să stăm 5 minute pe vlog admirând scările. Această linie nouă, linia numărul 9, să știți că mai are o particularitate. Vă spuneam că ajunge în acest punct la 116 metri sub pământ, dar ajunge și la 48 de metri deasupra solului, așa că în același timp este cea mai adâncă, dar ajunge și foarte sus. Cam 1 minut durează fiecare porțiune, fiecare treaptă
dacă vreți. În Kiev am coborât la 105 metri, cam așa avea, 105, ceva. Dar aici e mai mult. Avem 2 minute 30 în curând. Asta arată cât de complicat este să construiești ceva pe aici, nu doar pentru mijloacele de transport în comun. Cred că am ajuns, pentru că văd o doamnă de la curățenie și acolo scrie 1, 7 minute 50, cam atât ar fi, 7 minute 40, 7 minute 50. Da, aici este. Voiam să mă asigur. 8 minute până în punctul de unde putem cumpăra bilete. 8 minute doar pentru a coborî. Acum dacă am uitat ceva, dacă am venit cu mașina și am uitat ceva în mașină, o să mai pierdem alte 8 minute pentru a urca. Și nu, stați așa că nu e gata. Pentru că trebuie să mai coborâm. Metroul este acolo. Mai bine de 8 minute. Spunem că ai bilet, ai trecut imediat, te duci spre 9 minute. Dacă vrei să urci, dacă vrei să faci sport, până sus ai 716 trepte. Domnul are curaj și a luat-o din loc. Dacă ești mai leneș, avem lifturi. Acum trebuie să recunoaștem, stația din Ucraina era mult mai frumoasă, chiar și cea din Rusia. Aici este industrial și cam atât. Ce altceva ai vrea de la o stație de metrou până la urma urmei? Acum, ca să înțelegeți ce facem, de ce urcăm, urcăm pentru că vreau să fac și un reel de aici și mi se pare că e mult mai frumos să-l faci coborând. Am ajuns într-o zonă rezidențială. Aici trăiesc oamenii simpli, au spălătorie, supermarket, restaurant, alimentară, văd parc, intrarea în parc, doar că un lucru interesant, motiv pentru care am început să filmez, nu ai cum. Pe noi nu ne primește în acest parc, pentru că e cu recunoaștere facială. Dacă nu ești de aici, nu poți intra. Așa că spuneți cum vi se pare. Este un lucru bun sau nu? Adică mă gândesc că este mai sigur pentru copiii care se joacă în parc sau poate greșesc, pentru că intră doar persoanele care locuiesc aici, din câte îmi imaginez. Mergem în zona hotelului, în zona centrală, pentru că vreau să vedeți cum arată acea zonă, după care pe înserat, din câte am înțeles, o să avem parte și de un spectacol de drone cu lumini. Are loc în fiecare sâmbătă seară, în jur de ora 20-20-30, o să vedem. Pe lângă asta, orașul se vede superb seara, așa că vreau să vedeți și asta. Gata și călătoria cu taxiul. 11 km, 20 de lei. Mi se pare un preț mai mult decât decent. La fel, luat prin aplicație. Noi folosim Didi, așa se numește. Acum, haideți să luăm la pas această zonă centrală, printre zgârienori. Foarte mult trafic în acest oraș. Nu se putea altfel, sunt și foarte mulți locuitori. Aici, nu știu dacă, cred că v-am mai spus, trebuie să fii atent pentru că nu ai prioritate nici măcar pe trecerea de pietoni. Adică oamenii opresc doar dacă este semafor. Ia priviți cum arată cârnații. Miroase a fum, miroase a România. Aici avem coastă de porc, șuncă pusă și în vid pentru luat la pachet. Avem și imagine aici, două tipuri de porc. Știți că miroase foarte bine, nu glumesc, miroase a România. Știți ce e acolo? Avem și fața porcului, dar coasta aceasta, mamă, ce șuncă aici. Iar domnul de lângă vinde fructe, afine, durian. Cum se lasă seara, cum se aglomerează. Pe aici avem foarte multă mâncare. Cozi, ce face domnul? Condimentează ceva. Cred că alune. Haideți să vedem. Pare jumări. Da? Serios? Nu știu exact ce sunt, nu-mi traduce aplicația. Un gust dulce, aromat. Aici miroase bine. Foarte multă ceapă prăjită. Caragadiță, în care adună țigările, pentru că acești oameni aruncă peste tot, fumează și aruncă la întâmplare. Și aici arată bine înghețata la cană, matcha, vanilie și multe alte arome. Foarte mult dulce, foarte mult iute, plus cozi foarte mari. Rar găsești ceva fără cozi. Acești oameni care caută prin gunoaie, caută plasticul pentru a obține un ban în plus. Ciuperci umplute. Domnul, ce pregătește aici? Poți să gust. Și cu farine.
eu le zic, orez expandat, dar făcut pe loc. Aici, ceai? Ceai de orez, cred. Putem gusta și ceaiul de gusta, doar că eu dacă beau ceaiul lor nu mai dorm noaptea. În partea aceasta fierbe ceva, dar acolo la bază este foarte, foarte multă grăsime. Priviți ardei, foarte mulți ardei. Ok, este ceva de genul untură picantă, eu așa o numesc. Foarte mult piper. Am mâncat aseară, am mâncat hot pot, o să vedeți pe canalul secundar. Am filmat un vlog și ne-au pus foarte multă untură. Practic în acel vas uriaș, 3 sferturi era plin cu untură. Un turist care a făcut o faptă bună, i-a oferit domnului carne, i-a schimbat ziua. Foarte mulți nu au încotro pentru face rost de bani, sunt nevoiți să caute prin gunoaie. Asta este lumea în care trăim. De aici a luat, are un metru, nu exagerez, 19, 2 pentru 30, ce carne o fi. Domnul este din Ceară, să știți, lucrează, până și statuile din Ceară au ajuns să lucreze în China. Andrei a crezut că e o persoană reală, da? Clădiri care mai interesante, zgârienori. Este un oraș fascinant. Ai nevoie de foarte multe zile pentru a-l vedea la pas. Noi mâine urmează să plecăm. Am rămas câteva zile aici, o săptămână, așa că am văzut multe aceste scăunele micuțe pe care le-am mai întâlnit și în Vietnam. Din păcate, vremea nu a fost de partea noastră, a plouat mai mereu, adică cu excepția unei zile, unei jumătăți de zi, a plouat non-stop, dar asta este. Cu toate că la meteo spunea că nu plouă, dar na, cu cine este de cerți. Sperăm că în celelalte orașe vremea o să fie mai bună. De aici o să luăm un tren, o să facem undeva la 4-5 ore până în următorul oraș. Așa că ce spuneți, să filmăm un vlog cu trenul? O denumire interesantă o fi cu iarbă sau e doar marketing? Este prea haotic, cu toate că mie îmi place haosul, dar aici este un alt tip de haos. Din nou, ardei. Sunt ardei, nu e nimic fals. Și aici fierbe. De fapt, ceea ce vedeți aici este baza pentru hot pot, mâncarea specifică zonei. Din păcate, geamul este transpirat. Acest amestec conține foarte multă grăsime, condimente, ardei, pastă de chile, ardei uscați, piper, Sichuan și am mâncat. Am simțit-o pe pielea mea. Nu este pentru oricine, adică este iute în adevăratul sens al cuvântului. Eu am mâncat iute și aici un domn care caută prin gunoaie. Sunt foarte mulți, din păcate. Mănânc iute, am mâncat iute și în India, dar aici este cu totul și cu totul altceva. Carne tocată, biluțe, acele chifteluțe, dacă vreți. Aici se aude bătând toba. Ok. Un alt magazin. Și un mod inedit de a-ți atrage clienții, faci toba. Voiam să plecăm și nu ne-a lăsat. This is tea? Yeah, try tea, please. 男生尝试一下没你们？Hi. Beautiful eyes in the river, please. Pentru ochi și picat. Mamă, ce bun e! Pentru picat și pentru... Am mai băut. Are... Okay. Yes. Coarne? Sau ceva, merișoare, ceva de genul. E interesant. Acesta este pentru digestie. Mere? Da, e ceva parfumat. Pentru grăsime. For sleep, ok. Mamă, ăsta care reduce grăsimea nu e bun deloc la gust. Aceasta pentru dormit. Foarte bune ceaiurile. Ce vând acești domni? Budincă, un fel de budincă condimentată, îți pui condimente pe ea. Nu cred că e budincă, dar seamănă. O fi tofu, fel de mirosuri. Și de obicei persoanele în vârstă vând.
S-a înserat. Domnul vinde cireșe. Vrei, Andreea? And how much? 65一斤。 65. Vrei să luăm de curiozitate? Ok. Haide, mă. Ne înțelegem cum se poate. Arată bine. 65 cred că sunt jumătate de kilogram, aici cred că e vreo 100 și ceva. 一斤1两2两 Ok, te credem pe cuvânt. Și 78 78. Alipay. Alipay? Ok. Dar acestea sunt prețurile, oamenii nu fac diferențe. Ok. Bye bye, Șișin! Adică să nu credeți că pentru turiști prețurile sunt diferite sau pentru noi suntem străini și prețurile sunt diferite, nu? Thank you. How much is one? How much? One. 8元1斤。 Haideți să luăm și de la domnul. Poliția ne supraveghează îndeaproape. Este în spatele meu să vadă ce facem. Și aici a venit și domnul polițist să vadă ce facem. Cu ochii pe noi. Domnul văzuse că am cumpărat de la celălalt și a zis să-și încerce și el norocul, pe care... Mai mult de 1000 lai. Da, păi vezi, în vârstă vor și ei să facă un ban, cu toate că, bine, aici o vindea la kilogram, am luat acum 2 seri și era 8 yuan bucata, aici am plătit 13, să zicem că era ceva mai mare, dar e ok, nu e mult și sunt foarte bune. Nu sunt atât de mari în interior, coaja este groasă, dar sunt foarte, foarte bune. Acest oraș merită un vlog făcut doar noaptea, dar asta este. Le facem mai lungi, încercăm să le comprimăm mai mult și să nu împărțim. De fiecare dată ajungem prin zone ciudate, haideți să le spunem ciudate, zone non-turistice. Știți că GPS-ul aici nu funcționează cum trebuie. Fructe, mango, durian, domnul de la pază și protecție, de fapt domnii de la pază și protecție, hai și noi printre ei, rață. N-am înțeles ce a zis, ce au zis, că nu e bun, că nu trebuie să filmez, ceva de genul. Și eu m-am dus între ei cu camera să văd ce se întâmplă. Am elucidat misterul până la urmă, domnii polițiști nu aveau nimic cu mine, nu voiau să cumpăr de acolo pentru că închisese acea tarabă, nu știu din ce motive, dar îi spusese domnului să plece de acolo, veniseră mai mulți, așa că nu voiau să-i mai fac vânzare. Asta am dedus din ce am văzut că a urmat. Îi spuneau să plece, îi ceruseră documentele, după care am plecat. Această zonă arată foarte frumos seara, dar partea mai frumoasă urmează mai spre sfârșitul vlogului. Mergem aici pentru că de aici, din informațiile pe care le-am găsit, s-ar vedea cel mai bine acele jocuri de drone, de lumini. Nici eu nu știu exact la ce să mă aștept, așa că rămâneți aproape. Și aici 60 spre 70%, dacă nu mă înșel. Cred că 70% din mașini sunt electrice, dar avem și foarte multe persoane care muncesc cam așa, cum vedeți în imagine, cară diferite chestii pentru a face un ban în plus. Fiecare cu misiunea lui, care face poze, care face curățenie. Avem un hotel foarte frumos în față, mare, o arhitectură interesantă. Toată lumea a venit aici pentru poze și sunt foarte mulți tineri care vă fac poze. Contra cost, bineînțeles. Sunt uimit și de aceste străzi construite peste tot, unele peste altele, peste clădiri, prin clădiri. Pe aici nici nu știu dacă avem voie să o luăm, pentru că nu este zonă pietonală, dar e pe scurtătură. Pe ce fel se vede în față. Cine știe pe unde? Trebuie să ajungem pe acolo, pe jos. Încerc să găsesc cea mai bună zonă pentru a vedea dronele și parcă văd că în momentul în care ajungem acolo, mai sunt undeva la 20 de minute, nu va fi nimic și pe partea cealaltă se vede extraordinar. Piața Chao Tianmen, Chongqing Chao Tianmen, cam așa se numește. A fost greu să ajungem aici. Încurcate sunt aceste drumuri. Multe persoane, concerte live. Și exact cât o să se mai vadă, pentru că este întuneric. Acum toată lumea așteaptă, cred că aici este momentul, aici este locul perfect. Atât ce toată lumea așteaptă. O zonă scumpă, plin de poliție. Vedeți câtă lume s-a strâns. Haideți să vedem ce se întâmplă. Mă gândeam că nu o să apară dronele și sunt doar jocuri de lasere, pentru că 5 minute cam asta am văzut. Au apărut în sfârșit și dronele. Nu știu cât de bine o să reușesc să le prind pe cameră.
Gata, ne retragem foarte, foarte frumos. Încă nu s-a terminat, mai ține câteva minute. Mergem mai departe pentru că vreau să ajungem pe acel pod. De acolo să se vadă și mai frumos, așa că rămâneți în continuare alături de noi. Avem, cred că jumătate de kilometru, poate un kilometru cu drumurile de aici, pentru că nu reușesc să le înțeleg până acolo, așa că dacă e să vedem ceva interesant, o să vă arătăm, dacă nu, ne vedem direct de pe pod. Nu aveam cum să plecăm de aici fără să vizităm și acest complex de clădiri, Honjiadong. Este celebru, îl vedeți peste tot pe internet în poze. Cred că și datorită acestor lumini este construit pe mai multe niveluri. Noi va trebui să ajungem acolo sus pentru a urca pe pod. Ceea ce vedeți aici, să știți că a devenit simbol al orașului. Turiști din toată lumea, de toate vârstele, vin aici pentru o poză printre acești zgârienori din sticlă. Găsim și așa ceva care arată tradițional, este tradițional, foarte frumos. În imagini pare mai mare față de cum este în realitate. Tot în imagini pare un loc vechi, autentic, dar să știți că nu este așa, cel puțin în forma în care este astăzi. Mulți ați crede, văzând imaginile, că este ceva foarte vechi, însă în realitate este o combinație între arhitectura inspirată din trecut și o zonă gândită foarte bine pentru turism. Acum arată frumos, nimic de zis, nota 10, că este vechi, că nu este vechi, arată foarte frumos. Din nou, fete costumate special pentru poze. Mii de oameni vin aici doar pentru a-și face o poză în fața acestei clădiri. Este greu. Vreau să spun imposibil, nimic nu este imposibil, este greu de ajuns pe pod, pentru că este greu să traversezi strada. E de Doamne ferește, de calci în picioare. Adică nici într-o zonă nu am văzut atât de multe persoane, nici acolo unde trenul trecea prin blocuri, printre apartamente. Nicăieri nu ca aici, nici măcar la spectacolul de drone. Este frumos, dar nu mai venim. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like. Încercăm să ajungem pe pod. Misiunea imposibilă, dar încercăm. Nu doar turiști, sunt și foarte mulți localnici care fac poze. Te calci în picioare, te calci în picioare, te calci în picioare. Suntem înghesuiți ca sardinele. Cel puțin pe aici nu trebuie să fii atent la buzunare, din câte am înțeles. Trebuie să ai tupeu, pentru că altfel aștepți ca fraierul. Nimeni nu te lasă să treci, intră în fața ta. Apropo de asta, că mi-am adus aminte, nu înțeleg, poate nu înțeleg eu, poate că eu ciudat, dar în momentul în care ieși din lift, nu trebuie să ți se acorde prioritate, adică cei care intră trebuie să acorde prioritate celor care ies. Ei bine, aici și al 4-lea, al 5-lea oraș, nicăieri nu te lasă să ieși din lift, se intră peste tine. Da. Mă depășește. Până acum mi se păreau civilizați, educați, dar ușor, ușor, cu părere de rău, în schimb ceea ce am spus în primele vloguri, și eu că nu este bine să generalizez, dar trebuie să vii aici pentru a înțelege, trebuie să fii printre ei, prin masa de oameni, prin mulțime. Și ai să înțelegi că pe nimeni nu interesează de nimeni, adică își vede, intră în tine, te calcă, te împinge. Pare că m-am teleportat în India, în această zonă. Totul pentru câteva poze, nimic nu mai contează și mergem de 1 kilometru, nu reușim să traversăm pe partea cealaltă. Nu e simplu și sunt foarte multe persoane în vârstă care urcă fără probleme. De acolo venim. Din păcate, s-ar putea ca să nu mai prindem luminile. Văd că e beznă pe pod. Aș fi vrut să facem încheierea acolo, dar asta este. Este greu să te deplasezi pe aici, pentru că străzile sunt ciudate, sunt făcute prost, am zice, dar în realitate sunt făcute fix așa cum le-a permis spațiul. Mâncare, nu vreau să mai văd mâncare, coaste de porc, cărnați. Aici nu știu ce, pare mucegai, dar am mâncat. Mi-ajunge, nu mai am chef să testez tâmpenii pentru că am testat suficiente. Dacă în vlogurile trecute vi se părea că nu sunt suficiente persoane pe străzi în China, acum nu știu ce să mai zic. Cred că este un eșec total. Partea cu podul, mai are rost să mergem, au închis luminile, nici blocurile din față nu mai sunt. Și nu este atât de târziu, adică este ora 21:30. Mai mergem pe pod? Nu mai vrei? Nu mai poți?
Poate dacă eram singur mergeam până acolo, dar acum în această situație de acolo reușim să vedem aceste clădiri pe care le-am văzut de jos, dar cred că ajunge. Mergem degeaba până acolo. Cred că este momentul să închidem vlogul pentru că pur și simplu nu mai avem energie. Acesta este orașul care mi-a plăcut cel mai puțin din China de până acum. Toată lumea îl laudă, toată lumea îl ridică în slăvi, dar nu văd de ce. Înțeleg infrastructura, înțeleg că a fost aproape imposibil de ridicat un oraș pe un asemenea teren. Oamenii au reușit, dar cam atât. În rest, nu știu ce să zic, pentru mine nimic mai mult. Adică, dacă e să mai vin vreodată în acest oraș, nu aș mai veni pentru locurile turistice, nici vorbă. Mi-a ajuns, am văzut. Sunt frumoase, dar nu e nimic wow, adică nimic ce nu găsești prin alte zone ale Chinei. Mai venim aici? Nu cred. Deci ești de aceeași părere cu mine, nu? Da, deci, e un oraș de văzut odată în viață și cam mai. Odată în viață, câteva locuri pe care, da, într-adevăr, nu le vezi în altă parte, datorită reliefului, dar cam atât. Nici măcar scările nu mai merg. Este și mai multă umiditate, pentru că pur și simplu am transpirat. Bine, am și urcat foarte mult. Ok, cred că o să ne vedem în următorul, sper să ne vedem în următorul, să fiți în continuare alături de mine. O să mergem într-o zonă, într-un oraș controversat, da, dar rămâneți aproape, o să vedeți despre ce este vorba. Avem un drum de aproximativ 6 ore cu trenul. Vreau să fac un vlog cu trenul. Acum nu știu dacă merită sau nu, îmi scrieți în comentarii dacă vreți să vedeți așa ceva. Cam atât, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ați fost și de această dată alături de noi. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume, să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii într-un mod civilizat, fie că sunteți de acord cu părerile mele, fie că nu. Așa că eu până data viitoare vă spun numai bine!